Uite, pe aici e intrarea. Asta e intrarea. Aici e o cameră. Mai trebuie să mai strâng chestiile astea de pe aici. Și mă rog, să dau o mătură și mop, că e după ce s-a dat cu vinarul. Deci aici e o cameră. Aici mai e altă cameră. Așa, astea de la zugrăveală trebuie să le iau. Uite cam așa e cu lumină. Și mă rog, dacă aprind lumină. Aici mai e încă o cameră. Și aici e o cameră mai mare, are aer condiționat, are lumini din astea pe tavan. Așa. Acolo e grupul sanitar. Deci cam asta ar fi. Intrarea și mai multe camere, mă rog, mai mici sau mai mari. Peste tot pe jos e gresie din asta, plăci mari, 120 pe 60. Nu arată nici rău, nici bine, dar trebuie făcută curățenie după ce au dat ăștia cu vinarul aici. Uite, are centrală, ăsta e de la centrală. Și aici e centrala. Asta e centrala și... Cam asta e. Aici dă în curtea din spate.